Continuăm conferința de presă. Este prezent jucătorul echipei noastre, Alexandru Vărăuță. Întrebările dumneavoastră. Care e atmosfera la lot, Alex, în condițiile în care nu sunt bani? Da, vă dați seama, nu este o atmosferă foarte bună. Noi jucătorii nu suntem liniștiți. Oricare jucător care nu are bani la zi nu este liniștit. Dar avem promisiuni că se vor îndrepta treburile și că totul va merge cum trebuie. Din câte am înțeles, ați avut și o ședință în vestiar cu capitanul. Da, ne-a ținut și cu o ședință. Bine, am vorbit toți între noi. Suntem o familie unită. Eu cred că nu vom da înapoi chiar dacă avem greutăți sau dacă lucrurile nu merg cum ar trebui să meargă. Noi trebuie să ne vedem treaba noastră, suntem jucători profesioniști și sper că la chiar să venim cu 3 puncte. Rândeală că este și o limită. Cam care ar fi aia voastră jucătorilor? Nu știu, că și anul trecut la fel am avut probleme financiare. Chiar am avut mai multe luni, am mai luat niște prime, cum ar veni am mai păcălit cumva, dar nu mai este niciun noi. Avem familie acasă, unii au copii, este foarte greu. Deci până unde sunteți dispus? Cam cât timp mai sunteți dispus? O lună, două, trei, sau când? Nici noi nu știm, sincer să vă spun. Mai jucăm o etapă, două, trei, după aia vom vedea ce va fi. Cât de dificile partide de la Chiajna și ce vă propuneți în acest lucru? Mai puteți concentra pentru meciul la Chiajna? Da, trebuie să ne concentrăm. Asta este meseria noastră de fotbaliști. Trebuie să dăm totul pe teren. Sperăm să venim cu cele 3 puncte și banii eu cred că vor veni. Ați fost eliminați acum, e vorba și de revanșă sau cum sperați că este un meci greu? Da, am avut și cu ei în Cupa Ligii un meci foarte greu. Am jucat cu ei 120 de minute, am pierdut la penalti și dumneavoastră este loterie la penalti. Este o echipă bună, un teren sintetic, ceva neobișnuit pentru noi, dar eu cred că valoarea grupului și experiența noastră ne va face să luăm cele 3 puncte. Crezi că există o posibilitate să nu vă plasați în primele 6? Mă rog, dacă se mai rezolvă din probleme financiare. Sunt la limită. Da, eu zic că este prea devreme să vorbim de play-off. Abia suntem la jumatea turului. Mai sunt meciuri de jucat și din retur. Eu zic că ce valoare are grupul nostru, ar trebui să fim în primele 3 echipe. Cum